Sună câteodată și spune: copchile, ai văzut că a plâns o icoană undeva? E mamaie, dacă pe tine te-ar lega cineva într-o biserică și te-ar mozoli 6.000 de babe pantru, n-ai plânge? Că babele nu folosesc tic-tac. Și respirația de babă, Cernobâl îi zic. Te stopește sufletul. O țară de grăsime, eu așa-am slăbit, că mă iubește bunica mea. E simți când vine bunica ta, întâi ca cior din copac, așa. Tu ești o handicapată. N-am venit aici să mă cer cu pițipanga asta ieftină. Cum adică, mă? Deja ți-am dat valoare, ești nebună? S-ar putea să ieși ciufulită, hai! I don't give a fuck. Sunteți niște animale. La revedere. Bă, ce că e prost? Bă, n-are nici față măcar. Îmbrăcat urâte. Urâte. Proste. Bă, lăsați-mă din pace, că văd prea mulți proști. Eu am alergie la proști. Nebunesc. Uite, acum mă mănâncă piele de la proști. Mi-e frică de ecuații, nu vreau, nu mă interesează, nu-mi bat capul, pe mine nu mă interesează să scoți X și Y din nu știu ce. Nu. Cât fac 2 ori 3? Păi ori 2 ori 3, că nu înțeleg. Bă, ce dracu nu înțelegi, mă? Vrei să-ți desenezi, mă? Vrei să-ți desenezi pe tăticul și pe testament? Tu nu înțelegi? I-a lăsat testament că îi lasă lui casa și cârciuma și eu i-am dat foc. Cui-i dă tu foc? Lui tăticul i-am dat foc, mă. Lui tăticul, mă, i-am dat cu gaz pe el și i-am dat foc, dă-l dracu de testament.